pentru un nou episod. Imediat, stați un pic, că nu știu de ce mi s-a schimbat caracterul. Nu vreau nimic de aici. Și acum hai să continuăm harta. Așteptăm să se încarce. Și aici am rămas data trecută. Ok. Nimic bun. Și am revenit. Am fost într-o casă, mi-am luat un chestplate și am luat niște pâinic ca să aveam ce mânca. Asta e de la Ferrar. Da, e de la Ferrar. Dar unde e asta? Astea sunt oarele, doar să mă văd. Hai să căutăm. Bine. Asta este continuarea videoului proiectul de Minecraft. Măcar e gratis. Asta cum a prezit. Doar ce facem. Ok, în fine. Prea mulți cartofi. O să le arunc pe ăsta. Acum hai să ne continuăm drumul. Dacă vedeți să fie rău, să-mi spuneți. Ca să nu uitați-vă ce psihoasă drăguță. Hai să căutăm fererile din nou. Eu am terminat. Asta e casa invadată odată de mine. Am torță, n-am de rup. Am sărat un pic. Vezi de mine cât fumă este. Ce te văd în fața mea? Și logic că voi cântiți, că nu se lasă în acest langat. Că voi omorâ, în mâncare. Și mai rămas o vacă. Un pic de băieță. Mai sunt un animal. Un voce. Că de acesta nu trebuie. Hai să ne facem
pic strijeni. Fac fost acum un stick. Și acum va reveni eu imediat, așa că îți doar un piculeț. Și am revenit cu materialele necesare. Stick-uri, nicău, strijeni. Imediat voi crafta camping-ul. Dar ce vreau eu să găsesc este să găsesc ferările. Vreau să fac un MLG. Ok, aici. 3, 2, 1. Oh, nu mi s-a primit. Nu am știut cum am făcut de fapt. Nu, niciun caz. Ce este? A, da, acesta l-am mutat. Deja sunt un pic prost. Ce? În niciun caz. Du-te de aici. Încă unul. Poate că sunt un pic lăguit, dar din cauza că internetul meu este un pic slab. Mă uit de scurt, hai să ne culcăm. Dar mai întâi să privim apusul. Dacă îl mai prind, da, îl prind. Imediat. Și vine și luna dintr-o parte, de undeva. Uite. Uitați și luna, frumos. Acum hai să mergem să ne culcăm, că au apărut inamici. Și acum ne culcăm. Cum am nimerit? Am blocat, cum? A, te ascunzi. Arc. Vreau cel de lăguit. Am nimerit. În fine, îl voi posta. Acum hai să pregătim campfire. Așa. Dacă îmi aduc aminte bine, aici unul, aici unul, aici unul. Așa. Așa. Și așa. Nu. Cred că e invers. Nu știu cum se făcea.
Ce sunt de prost. În fine, acum trebuie să-mi pun tot ce îmi trebuie este la prăjit. Cartofii. Îi pun în partea aceasta. Eu, așa, așa, și arcul. Da, am oprit un pic filmarea. Și o patra trebuie. Ok. Ce ai la 3? Dacă de fapt ce caut la 3, doar că nu pot să îmi fac în sfârșit campfire. Pun apa înapoi. Eu un pat. Îl pun aici. Da. Nu pot pune. Dacă nu mă arăt mai întâi. Apoi Mica! O să o țin pe pisica mea. Am pălit-o din greșeală. Gata. Acum pot pune tot ce îmi trebuie. Cred că ar trebui. Ok, acum așteptăm. Acum pe crăcit. Ok, nu? Gata. Acum sunt toate. Și așteptăm din nou. Până când acestea le pun aici. Cum se cuc. Ok. Gata. Toate sunt. Acum da, sunt toate. Și le mai am pe acestea. Mi s-a făcut foame și mi s-a făcut foame uitându-mă. Știu ce te uite aici. Treci în coci. Vai, ai ferărie? Nu. Ba, nu e ferărie, că nu fel pe acolo. Ok, cred că le las acolo. Da. Bine, am venit. Nu m-a întrebat. Da. Îmi trebuie. În fine, acum pot să-mi pun înapoi totul. Părea mă caută pisica mea. Și hai să ne continuăm aventura. Acum hai să ne continuăm drumul din nou. Trebuie să găsesc alt sat.
de frumos este opusul. Ați văzut și voi, s-a făcut mai mic. Este timpul să recupere. Facem nu știu, tarmavoi ca pentru de Roblox ori o să văd. Așteptăm un pic. Uite eu un pic această parte, că vreau să găsesc ceva. Și revin imediat. După cum puteți vedea, am găsit această mină. Uite să iau puțin aer în acolo. Mă tem să fac MLG. Dar eu vreau găsi. Și dacă mor, aia e. Trebuie răspit. Ca să găsesc locul perfect pentru MLG. Sunteți gata? 3, 2, 1 și... Am murit. Din păcate nu mă mai duc la mine aceasta. Mă voi duce la aceasta. Dar pe prima oară vreau să fac niște torțe. Așa. Acum sunt pregătit. Ce se aude?